Servus, Mr. James. Servus, Pepe. În acest video vom vorbi nu despre cea mai frumoasă cascadă din România sau din Europa, din lume, ci cea mai înaltă cascadă din România. Da. Oare care este aceasta și de ce este cea mai înaltă și cea mai necunoscută înaltă cascadă? Încurcată întrebare mi-ai pus, pentru că în ultimii ani, pe bună dreptate, se vorbește că cea mai frumoasă cascadă este cascada Bigger și așa este. Atât doar că lumea care o vizitează nu știe de ce este cea mai frumoasă cascadă. Unii află dacă se documentează, însă alții nu. Cert este că, în general, lumea este preocupată de multe ori de lucrurile care sunt cele mai înalte, cea mai înaltă biserică, cea mai adâncă prăpastie, cea mai înaltă cascadă, unde te-ai apropiat tu cu întrebarea. Într-adevăr, avem tot în Banat și cea mai înaltă cascadă din țară, circa 110 metri înălțime, deși dacă ne uităm pe site-uri, ea nu apare neapărat ca în fruntea topului la această categorie. Alte cascade sunt trecute în această poziție, dar care în realitate sunt mai mici. De exemplu, cascada Cailor din Maramureș, Rodney. Eu, în general, nu sunt vânătorul de cea mai și cel mai, pentru că, după cum tu bine știi, noi facem niște ture a căror valori sunt integrate sau căutăm valorile în integritatea lor. Adică măturăm toate informațiile care le găsim, le prelucrăm, le adunăm și le prezentăm. Așa că discuția despre cea mai înaltă cascadă este doar ocazionată de ideea că vrem să vedem cum arată o cascadă, hai să-i spunem adevărată, o cascadă adevărată. Ei bine, această cascadă, cum spuneam, este în zona Herculanelor și este pe râul Roșeț. Acum, râul Roșeț este afluent pe stânga al Cernei, fiind pe stânga, el vine din munții Mehedinți. Munții Mehedinți spectaculoși. Deci munții sunt spectaculoși, fiind din calcar, calcarul fiind karstificabil, că și aici este altă poveste cu karstifierea calcarului, a dat niște unicități în țară. Deși nu sunt mari, nu sunt întinși, nu au niște lățimi considerabile. De exemplu, lățimea merge cam la 3, 4, 5, 6 km, funcție de unde faci secțiunea transversală. Are o lungime respectabilă, însă ca lățime ei sunt foarte, foarte înguști. Această cascadă are și ea gradul ei de neînțelegere. Cum s-a produs, de ce s-a produs acolo și de ce nu este cunoscută ca atare. Și toate lucrurile astea noi le vom lămuri pentru că le vom vedea pe teren. Ea este o cascadă ascunsă, în primul rând. Ea este stompată de un mare perete care se găsește lipit de ea, este peretele Cociu, literar, și Coșu în graiul bănățean, dar care, dacă îl iei din punct de vedere etimologic, ajungi foarte, foarte departe, ajungi până în antichitatea grecească cu acest Coșu. Ca să o facem vizibilă, culmea, nu mergem la cascadă.
mergem pe versantul opus. Deci mergem pe versantul munților Cernei până în locul care se numește Piatra Băniței. Și atunci vom avea ocazia să vedem această cascadă folosind un binoclu. De-abia urcând în Piatra Băniței îți dai seama de ce înseamnă această cascadă. Evident că nu vom avea satisfacția să o vedem doar de departe. Odată ce am identificat-o, ne vom duce și până la baza ei și vom vedea stropii sau chiar șuvoale de apă care se preling pe peretele vecin al coșului, unde peisajul este atât de sălbatic, stâncile, pereții sunt atât de abrupți încât și alpiniștii au spus, aici e o zonă în care trebuie neapărat să batem trasee, lucru care s-a întâmplat încă înainte de 89. Zona este foarte aproape de 7 izvoare, dar încă este o zonă ferită, tocmai datorită faptului că această cascadă este ascunsă. Vom vorbi iarăși despre munții Mehedinți în ansamblul lor, care sunt elementele de unicitate ale acestor munți. Evident că vom vorbi despre munții Cernei, pe care îi vom vedea și îi vom parcurge în tură. Vom vorbi despre Valea Cernei, despre Parcul Național Domogled Valea Cernei, cum a apărut rezervația Domogled, că vom merge și la Domogled cu altă ocazie, și vom cerceta la fața locului elementele legate de teoria parcurilor din România. Mulțumesc, Mr. James. Până la o nouă revedere, video sau de ce nu în excursie. Servus. Servus, Peter.